La săptămânala conferință de presă, deputatul liberal Cristian Buican a criticat punerea în practică a programului de guvernare al Partidului Social Democrat, prezentând argumente în favoarea sa. Nerespectarea promisiunii de a nu impozita veniturile mai mici de 2000 de lei, neacordarea facilităților angajaților din sistemul sanitar, nereducerea TVA și neaplicarea legii pensiilor sunt doar câteva dintre promisiunile neonorate, a precizat deputatul de Vâlcea. La nici 10 luni de când s-a instalat guvernul PSD a dovedit că domnul Dragnea a dus în eroare poporul român în campania electorală pentru alegerile parlamentare din 2016. Tot programul prezentat pe posturile naționale de televiziune și reluat pe toate canalele media și prin trâmbițașii plătiți ai PSD-ului în toate satele din România, s-a dovedit a fi cea mai mare minciună electorală din România din 1990 și până astăzi. Nimic din ce a promis domnul Dragnea în campania electorală nu va fi pus în practică de guvernarea PSD-istă care se dorește de către ei a se prelungi până în anul 2020. Vă citesc doar câteva din promisiunile neonorate ale Partidului Social Democrat. În campania electorală, domnul Dragnea și toți trâmbițașii PSD-ului spuneau că salariile sub 2000 de lei nu vor fi impozitate. În aceste zile, reprezentanții acestui guvern au ieșit și au spus că această promisiune nu va fi onorată. Și astfel, cei care au salarii în pragul mizeriei vor plăti impozite, ca și cei care au ieșit la pensie, la 40 de ani cu pensii de 100 de milioane lei vechi și sunt reangajați pe aceeași funcții pe salarii de peste 100 de milioane. Asta este adevărata social-democrație a domnului Dragnea și a Partidului Social-Democrat. Liberalii spun că ei nu au fost de acord cu acordarea unor pensii speciale, dar fiind în minoritate, votul lor nu a contat.